Cum obținem un raport? În această lecție vom experimenta mai multe modalități de operare prin care putem obține un raport. Din punctul de vedere al documentelor sau al articolelor, în Nexus există două tipuri de rapoarte. Rapoarte de tip document, care ne prezintă în cadrul acestuia un singur document, de exemplu, o factură, un bon de consum, o chitanță sau o fișă de magazie a unui produs. Și rapoartele de tip listă de documente sau listă de articole, cum sunt, de exemplu, borderouri de facturi, registrul de casă, registrul stocurilor, balanța de verificare și așa mai departe. Pentru a crea un raport de tip document, în modulul din care intenționăm să obținem raportul, ne vom poziționa în tabelul de documente pe articolul dorit și vom deschide meniul contextual. Haideți să vedem ca exemplu cum obținem o factură de client. Deschidem modulul Facturi clienți, ne poziționăm în tabel pe factura pentru care dorim să obținem raportul. Putem folosi și funcția de filtrare a tabelului pentru a găsi mai ușor o factură. Facem click dreapta cu mouse-ul pe rândul facturii în cauză și din meniul contextual selectăm opțiunea Rapoarte, iar din submeniul care se deschide selectăm opțiunea Factura. Pentru raportul selectat ne sunt prezentate opțiunile implicite ale acestuia. Aici putem modifica una sau mai multe dintre aceste setări implicite ale raportului și va trebui să avem în vedere că modificările făcute se vor reflecta doar în raportul curent. Acestea nu vor fi salvate ca implicite pentru următoarele rapoarte pe care le vom comanda. Vom vedea, bineînțeles, în lecțiile următoare și cum putem modifica opțiunile implicite ale unui raport, astfel încât să nu trebuiască de fiecare dată să refacem anumite setări. Vom apăsa acum butonul Continuă și va trebui să așteptăm câteva secunde până când raportul va fi deschis într-o fereastră nouă. Acesta este raportul. Închidem acum și trecem la rapoartele de tip listă. Acestea le găsim în meniul superior al modulului în care ne aflăm. Facem click pe butonul Rapoarte și se va deschide un submeniu cu lista de rapoarte disponibile. Facem în continuare click pe raportul dorit și se va deschide din nou fereastra Selecție opțiuni raport. Dacă este cazul, modificăm setările raportului și haideți să vedem aici cum putem aplica diverse filtre acestui raport. Și în cazul filtrelor, ca și în cazul setărilor, acestea nu se vor salva ca implicite pentru acest raport, ele vor fi aplicate doar raportului curent. În final, apăsăm butonul Continuă și așteptăm câteva secunde până când raportul va fi deschis într-o fereastră nouă. Rapoartele de tip document le mai putem obține și din fereastra de editare a unui document. Haideți să deschidem o factură. Din meniul superior facem click pe butonul Rapoarte. Se va deschide un submeniu cu lista de rapoarte disponibile. Aici facem click pe raportul dorit și continuăm ca și în celelalte două exemple anterior prezentate. Închidem acum fereastra de editare a documentului. Vom vedea în continuare o nouă modalitate de a crea un raport, chiar din fereastra de configurare a acestora. Este foarte utilă această funcționalitate, deoarece nu va trebui să ne mutăm în mod repetat dintr-o fereastră în alta, până când vom finaliza de configurat sau de construit un nou raport.
Deci, după ce am revenit în fereastra principală a modulului, în meniul superior facem click pe butonul Rapoarte și apoi facem click pe prima opțiune din meniul care se deschide, adică pe Configurare rapoarte. Aici ne poziționăm în lista din stânga pe raportul dorit și apăsăm butonul Afișez raport. Așteptăm câteva secunde deschiderea raportului. Rapoartele se mai pot crea și din lista de rapoarte favorite aflată în instrumentul Pagina mea. În prealabil va trebui ca aici, în Configurare rapoarte, să ne poziționăm rând pe rând pe rapoartele dorite și să apăsăm din meniul superior butonul Adaug la favorite. În acest fel, rapoartele pe care le facem mai des le putem crea dintr-un singur loc, adică din pagina mea, fără să mai deschidem modulele și meniurile de raport. Modulul Dosar contabil ne oferă posibilitatea de a obține rapoarte în bloc, adică aici ne putem construi o listă de rapoarte pe care dorim să le obținem automat la finalizarea închiderii contabile a unei luni. Rapoartele selectate de noi aici pot pleca către diverse destinații în mod automat, de exemplu fișiere PDF salvate pe disc pentru a ne crea o arhivă de documente, către o imprimantă sau către una sau mai multe adrese de e-mail. Rapoartele se deschid într-un instrument așa numit interfață pentru rapoarte sau, dacă traducem motamod din engleză, am putea să-i spunem vizualizator de rapoarte. Acest instrument oferă diverse funcționalități specifice rapoartelor, cum ar fi mărire, micșorare, adică zoom in-out, navigare între pagini, trimitere la imprimantă, trimitere pe e-mail, salvare pe disc în diverse formate și multe alte funcționalități. În lecția următoare vom studia toate aceste funcționalități ale interfeței pentru rapoarte. Vă mulțumesc pentru atenție!